Adrian Tudor comunică cu oamenii. Adrian Tudor știe și cunoaște problemele oamenilor și ale comunității. Recomandă multe lucruri și multe acțiuni pe care le-a întreprins în acest oraș. Este omul care face lucrurile să meargă. Tudor Adrian este omul care, dacă promite, face. Dornic să promoveze acest oraș. Își iubește semenii, nu este impasibil la problemele lor. A fost alături de târgujieni, de tinerii noștri, de copii, prin toate proiectele în care a fost implicat. Și sunt convinsă că și pe viitor va face acest lucru, pentru că face de plăcere și iubește acest oraș. Are capacitatea de a renunța la tot ce îl înconjoară pentru a rezolva problemele și pentru a-și duce la îndeplinire planurile pe care le promite oamenilor. Am lucrat împreună și am colaborat împreună și pot să spun că toate proiectele lui și toate ideile lui au fost pentru mine cel puțin mărețe, dar și pentru cei din jur. Este o figură cunoscută, se implică și este foarte politicos și primitor și deschis pentru cetățenii orașului. Un om plin de încredere, un om al locului care deja are o experiență, știe care sunt problemele orașului și deja știe cum să le rezolve. Sunt deja multe soluții pentru acest oraș ca să reînflorească. Este cel mai potrivit pentru această funcție de primar, pentru faptul că are experiența necesară și are o echipă în spatele lui care poate comunica și poate empatiza cu oamenii pentru a ne fi mai bine tuturor.